Salutare, fraților, și bine v-am găsit la primul episod. Am mai filmat o dată, dar pe telefonul ăla n-am putut să fac nimic cu filmarea. Și acum trebuie să luăm iar, de la capăt. Ai, vezi cum meserii. N-avem încotro. Filmăm iar, facem iar, ai. N-avem încotro. O să ne jucăm eu la trac. După cum se pare. Și cam asta facem. Filmez de pe iPhone. Și n-am încotro. Ce să fac? M-am luat o cursă, am făcut jumătate de una, jumătate din asta. Și acum continuăm. Scuzați că cablul ăsta la mea se fac. Să băgăm la editat, o să fie 2 zile pe săptămână, 3 zile lunea, marțea, miercurea și vineri. O să fie episod, adică luni filmez 4 ore ca să pot să am și eu libertate. Și eu ce acolo. Și intrați pe serverul de Discord, dacă vreți. Avem moduri acolo, băgăm moduri. Pentru că mereu o să fie content rău. Hai să opresc muzica, opresc sunetul de... nu. Intrăm acolo pe serverul de Discord, stăm, vorbim, până vă scuzați. Ne și jucăm, dacă ne strângem, măcar 5, dacă ne strângem, ne jucăm. Să începem să ne jucăm. Să facem cum voi. Jucăm. Îmi pare rău că îmi pare filmarea că... Na. Extrem de rău îmi pare. Se mai întâmplă și din astea. O să filmez cu telefonul pe meu, GoPro. După aia, cu GoPro, filmăm. Fac cursul ăsta și... el a terminat acum, da? Și... vreau să filmăm văd ce iesă și... auci. Și o să vedem ce iesă. Vreau să caut semnalizare, dar nu am tot că am schimbat pe aici. Scuzați-mă. Normal de o oră, 2, o oră jumătate, 2 până încep cu voi. Mai și editez puțin din el. Și, na. Vedem ce iese. Da. Și atunci încheam cursul ăsta cu Constantin, Constantin mă chemă, dar nu-ți spun Costin. Și Floriciu. Și
Îmi place să mă joc foarte mult, după cum se pare. Ce sunt... Cred că mâine cred că filmez, o să vedeți pe TikTok dacă e. Intrați pe TikTok la mine. Cost.punct... Nu mai știu cum. 09, sau punct... Costi.090, sau de ce? Nu mai știu, căutați așa și o să vedeți că am o poză într-o oglindă. Am două conte, dar unul la mare nu-l folosesc și o folosesc pe la 2000 și celălalt l-am pierdut. Și pe Instagram, costi.costache.16. Dacă vreți să înscrieți acolo, să facem cu voi ceva, oricând. Nu o să par. Dar vreau să pun o muzică așa, cât de cât pe fundal, încet, care acceptă TikTok-ul, YouTube-ul, cred, nu știu, să vedem cum să mă interesez. Că nu vreau să mă copyright, sincer. Aproape până la 10 și aproape de 10 încheiem și o să-l editez, vedem ce iese și oricum îl postez, dacă e vă anunț, să vedeți că tot să iasă ceva frumos. Unde suntem? Franța. Poate să ca să mă văd și eu ușor să mă explorez puțin. Acum am tras foarte să fac level, am level 27. 40 ceva de milimetri. Și am mai și ceva de euro. 1.000.000 și ceva de euro. Pardon. Și scuzați-mă, dar eu nu știu semnalizăr. Și dacă vreți să vă fac și tutorial cu consolă, că eu dacă eu așa am consolă și pot să scriu aici să-mi iau să mă pun pe roți, dacă m-am răsturnat acum, mă pun pe roți, dacă m-am răsturnat pe drum. Poți, dacă te răsturn pe în afară carosabilului, trebuie să faci ceva să poți să mergi. Din săgeți, nu știu. Și să merg, să te pui și pe roți de acolo. Să mergi, să te pui la drum. Poți să oprești ploaia, poți să faci zi, poți să faci noapte, poți să faci orice. Multe chestii poți să faci. Poți să bagi. Am oprit mașinile. Și aici arăta ocupatul. Acum nu mi arată pentru că m-am scos-o.
ascult și mașinile alea ce vedeți, este așa la rău. Deci, vedem, avem 36 de tone. Trebuie să opresc sunetele de pe fondal, pentru că am și muzica și mi să nu se audă și să mai aud și niște chestii și nu îmi place. Avem benzinăria. Nu uităm aici. Nu oprim aici, pentru că să vedem câte ce a fost. La voia să fie 7 și ceva, 8. Cum să vedeți asta. Acum e nou ceasul, cam așa. Dar vă promit eu, stați lângă mine că o să fie ceva tare. O să iasă ceva tare. O să-mi iau capul și o să fie mult mai bine. Camera nu mi-am, pentru că camera e prea mare și nu am ceva ce fac. Dar cu timpul nu se știe. Trebuie să mă uit și cum să editează ca la mașină. Nu știu exact. O să scoate părțile editate, adică care nu trebuie. Treaba lor, facem planul pentru viitor. Mă dau semnal. Eu mă. Parcă nu stau la între și îmi place. Vreau să la partea aia să mă trup. Asta și de clipuri mele micuțe.
50 secunde, 8 secunde, 10 secunde, 11, 12, câte vreți. Dacă vreți clipuri amuzante, când ne răspundem, că dacă e ce se întâmplă pe convoi, o să negociem toate astea. Că dacă e până cu modul, să nu dăm damage la cameră. Ca să nu dăm damage, că banii cam să ducă. Acum avem să mai avem 700